Salut și bine am găsit la un nou episod. Eu sunt Ianis și aici suntem împreună cu Tonițu. Salut! Salut! Dați-mi follow la DariGard010 pe TikTok și la Tonic6 pe canalul lui de YouTube. Nu mă mai chem Tonic6, mă chem Tonițu. O să aveți link în descriere. Da? No, haideți băieții să dăm și noi un match. Dar de fapt, hai să deschidem box. Cu toate că nu pică nimic. Am sperat că un leon, dar... Din nou și-a schimbat contul Ianis. Really? Nu cred că nu știau, dar mă rog. Dar Jenny, eu nu mi-am instalat Brawl Stars de un an și tot mi-a rămas contul. Da, e ciudat și mie mi s-a șters de atâtea ori. Hai, care mă ajută să duc plasa asta până sus? Nimeni. Nu dați nume, Da, mă. Nu. De ce? Că nu. Hai să vezi, de dor cu tine, să văd dacă poți să ridici. Mamă. M-a spart ăsta la țeastă. Gata, l-am spart și eu la țeastă. Mi-a dat... What? Ne-a dat stan. Mi-a dat cu stan franciză. Am murit. Apropo, ne cerem scuze pentru tot ce se aude pe fundal. Pentru... Afară de noi. Da, în afară de noi. Ce prostă sunt că azi deja să-mi dau ce. Bă, pe masa cum dădea și nu lovea turret? Asta e că da, era ei. Stai că dau Toni. Gata. Iai. Stai că mă duc rush attack. I-am dat la 1. Rush attack! Pam param pam pam pam. Vrei să știi? Hai că da. S-a dat stan. Au 10. Nu-i bine. Frate, de ce? De ce ne dă doar cu ăștia mai buni? Pe noi să fim. Pe tine. Pe tine, nu pe noi. Că vrea și că poate. Bă, da, urăsc stan. No. Îmi iau și eu Frank-ul. Urăsc stanul. Ia. Aurora îl chema. Aurora boreală, ești. Doamne ferește. Bun, îmi fac upgrade pe șaliți. Îmi pun star pe rola de îmi dă. Ia în box și legendara este. Niciuna. Șelică de olică. De oliță. Pune, schimbă split skin-ul. Am doar un skin, Ianis omul. n-are alt skin. N-are alt caracter. Puneți altul. Bul, mă, bul. Puneți Bul. Rico. Nu, Rico, bă, bul. Bă, Rico. Sau Pam poți să te pui. Bu- Că iarăși e o ai foarte pe bună. Pam? Da, o are pe Pam și pe Piper. Îmi place de pe rău de tot, e blană. Da, mă, chiar. Blană. Că, bă, un pe... Ea ne dă heal și eu, Da. plus că eu mai am vreo 8000 sau 9000 viață. Și eu dau și Nadi, pe aia o cheamă Nadi. Nadine. Săraca de Daria n-are semnal. Asta se întâmplă în viața asta săracă. Mă! Mama, Că joacă star bine. pe ore. Păi Da. da, că sunt eu party liderul și... Nu trebuie să fluieri când... Da, bă, Roza aia are star. I-am dat stand la Roza. Degeaba, bă, ce să-i dai star? Stand, mă, să-i dai, că n-ai... Deci mergem, hai, ne punem toți. Toni așteaptă. Bă, ne punem toți. Mergem toți. Pe Trage ei. tureta! Trage și un bo. Bine! Hai pe Am Roza, avut Roza. tureta pe mine. What? Cum te bate? Cum mă bat tu de tureta asta? Câți cu lapte, Johnule? I-am dat stand. Bine. Și mai dau unul. Ai cionic. I-am mai dat un stand. Am murit toți? Să-i dau heal. Stai că vă dau heal. Hai că heal ne mai dai dacă e. Hai, direct. Dă mie după aia party leader, salut Daria. Da. E Roza, exact în buș. Oh my fucking god. Bună ziua. Mamă. Nu avem ce să facem. Mamă, câte trofee pierd acum. Ce Că am avem? uitat că mi l-am pus pe ăsta, că e de full. Nandi. Minus 6 trofee. Minus 1. Minus Na, 0. Minus 6. Minus 0. Ok, Tony, dau leave, ok. Și Daria, dă-ne invite. Eu? Da, tu. Mi-a dat mie și eu îi dau lui Anis. Nu am dat
Hai mă, dă! Nu mi-ai dat. Bă, nu mi-ai Ba da. dat. Come and send, join. Hai mă, dă! Dă, Dari. Da, copii! Dă-mi, Toni. Bă! Ce? De ce? Eu o să încerc altceva. Ha, bă, da, dați! Nu mă lasă, de pe tine, nu te Dă-ne tu invite. Vă dau eu, frate, în poșta mea. Ia un invite. Intră. Ia un invite. Intră. Așa. Hai, dă Uita să dați și voi acolo un like. Pe TikTok la Dari Girl 010. Ok, nu dați. Da, dar pe bune te sper. Ei, ce te interesează? Bă, da. Murit din prins. De ce mă... Deci... Ne dă cu Mr. P, Ems și cu o Piper. Și noi uite ce skin-uri avem. Mr. P. Îl am eu pe Crow care mai dă puțin damage. Mr. P mai are 50. Așa, bravo. Aha, Mr. P mai are 0. Pune-te în asta de heal. Nu. Apărați-o, Eu stau cu apărați-o. Crow. Ems! Te-am spart, Ems. Nu! Te-ai căcat pe tine, Ems! Dar mă cacă ăsta pe mine. Chiar m-a căcat pe mine ăsta. Bine. Du-te în spate. Nu mai sta aici așa în față. Bă! O dai cu Ems. O dai cu Ems. Dar chiar așa o cheamă? I-am Nu, 4. o cheamă Oh my god, Fe- ține Ah. Fugi! Fugi, băi! Băieții, dați voi acolo un like dacă vreți să câștigă acest match. Nu. Mamă, frate. Și mi-am dat ultra la ei în bază. Stai că e stau asta. Hai toți la ei în bază și să nu-i lăsăm. Nu, că e degeaba dacă te duci la ei în bază. Ajutor. Mamă, Daria, Ăla are câte 4. ai? Am șute. Ai 7. Ăla are 4. O bate pe Daria. Nu mă bate. Dar măcar ia pe ăsta, nu? Hâț! Jurule! Ce face, bă, pișticotul ăla? Pișticot? Nu! Nu! No, ni le-au luat pe toate. Au 15 Ems. Ems, bobolică ăla. Bă, Ems mai are 600 HP. Dacă mi-aș putea face... Ems, moartă! Bine. Hai că le-au luat, dar acum au din nou countdown. Bă, le-a luat. Ajutor. Hai că ajutor primul, dacă-i. Ems moartă. Bravo, dar Ems n-avea nimic. tot ce ți-vă, doamne! L-au bătut. Cum ți vă că o cameră? Le-am. Mai filmează, mă? Adică vezi să nu ți se închidă. Ei, bă. Logic. Frate, dar pe ea Bun. Hai să vedem. Bro, România, mă. Ce, mamă, cât are ăsta. Sensi. Gata, mă joc cu B. Pune Brawl Ball. Sau... Hai că ai Brawl Ball, dacă e. Doamne, doamne, doamne. Doamne, doamne. Are multe biluțe pe acolo. Bune, bunule. Lol, eu nu știu că nu pot. Nu știu. What? Ce te miști așa de... B! Hai că B dacă e. Le-am dat eu o mare stand ăla. O mare stan și ea a omorât o bebe. Un bebeluș. Și un tic. Am luat tot. Tot, I-am dat tot. stand lui... Bibi! Bibi! De ce n-am dat în Bibi? Gata, și Bibi. Bibi e spartă. În cioace. A murit. Luați Bibi e spartă în cioace. Au, dați 2 pe mine. 3, așa. Da, mine a luat. Ba, nu. Le-am furat eu. Ciung. Sunt ciung. Eu sunt ciung. Eu sunt ciung și îi bat pe S-ar putea toți. să-ți iei... Dar de fapt stai că oricum n-ai monetizare. N-ai de unde să-ți iei demonetizare dacă înjuri. Sunt ciung. Sunt chiar deci foarte, tot foarte... Ciung!
Momentan n-are monetizare. Dacă făceam la mine, îmi luam de monetizare. No! De ce? Hai mă că avem 9! Îi batem pe... Ianis! Oh, nu! Nu! De Le-a luat pe lea pe toți. Ce spârc mare! Sporcoș Ia uzi pe cambe. Ianis. Aha. Bă! Hai manele la Maxim! Sigur că da. Bam! Bă, Unde e Unde-i? Oh, mă! Ianus! No, po! Deci no. Hai, eu rămân cu o B, e bună. Dați de ea. Minus 2, frate. Minus 2 și mie. Minus 0. O să stau așa, pentru că sunt tristă și când sunt tristă trebuie ori să fac așa la cele, ori să stau. Bă, deci nu, mister. Deci nu, bă, deci în 3 Nimeni că te-ai dus singură. bum, bomba. Ai, avem prostia aia de ceva, nu mai știu cum o cheamă. Pi? De pi? Da, nu, de Mr. P. De Pistol P? L-am bătut Ianis. L-am ciuruit, bă, în cur. Mr. P! Cred că vine unul prin spate. Bă, l-ai luat tu! No, Moare și Ianis, mor și eu, murim toți. Pister Me, hai că da. I-am Mr. lăsat P. cuiva? Pister Me. Ianis. Nu pot să Dea. te mai bine. Bă, da, sunt, bă, Da, să dăm bol. Mă, dar că v-a făcut degeaba, mă, ăsta. Este un bulpe. Uite, uite. Am, frate. What? Bă! Mă doare picioarele. Bă, n-ai cum! Parcă sunt mai bun la Cum știe, bă? Cum știu, mă, ăștia că eu sunt acolo? Hai pe ei. Hai, Dari. Stai, mă, că Dirty. după mine. Hai, Bă, dar Dirty. ești prost rău. Știu! No. Uite-l, stă pe loc. L-am bătut. Dar s-o respawnat. Ce? Mr. P. A, mi-am dat ultra. Am crezut că sunt morți. O să mor, ajutor. Luați-mă diamantele. Luați-mă diamantele. Nu ești Diana Condurache. Stai diamante. Nu te du în partea aia, că acolo e un bol. Băi, eu stau aici, frate. Să vă descurcați, vă luați-mi diamant. Bine, Da, ne hai. descurcăm noi. Hai, noi doi, că Daria trebuie să stea puțin și în spate. Cine a dat asta în lubul? Eu? Nu știu. Da, Daria, bă, dar nu te du! L-a bătut. Daria. Eu l-am bătut. Că i-am dat eu hituri multe. Chiar pot să zic că eu l-am Ok, bătut. acum țineți-mă. Că dacă nu, eu vă omor, nu. L-a bătut pe mine. Nu te du. 10 la 10, nu. Nu pot să cred, nu. Nu, conduc ei. Ba, deci n-are... Deci n-are cum! Ce fac? Eu stau în spate ca mă. Da. Da, stai în spate ca să ne... Nu, am intrat fix în bulul ăla. Ai... Nu, mă dau bătut. N-ai cum, bă, să câștigi un meci. Ești nebun, bro, a devenit exact ca Fortnite. Dai de toți tryharderii și de toți obsedații. Obsedați, bă, super obsedați, să știu. 0, măcar. Minus 2. Da, bă, măcar nu in să luăm. Sunt supărat. Dați ready dacă nu mă supăr pe voi. Am dat. Dari, dacă nu... Uite ce ți arăt. Supărare. De unde dai, mă, tu emoturile? Păi nu mă lasă să intru acolo. Păi ești ready, bă. De aici, mă? Nu, bă! A, ce? Tontalăule. Ce? A, aici. Băieții, Și-a pus pe Jesi. hai să zic, Și-a pus- dați și-a și pus- voi acolo un like, da? Uite așa. Și un follow la Darigard010 pe TikTok. Eu zic Și să nu aveți în dați. descriere canalul Link meu. canalul lui Tonițu. Nu. Haideți toți pe trambulinos. Stai, bă, da! Oh. V-ați dus voi doi. Trambulinos! Uai, i-am spart pe toți.
Hai să continuăm tot așa. Ajutor! Mamă, cum l-am rupt pe ăla. Doamne, fac așa că nebună. Știi? Ședința aici. Da. Îl rup ăsta, îl rup. Nu, Dani, mi-e furat kill-ul. În bar. Barley ăla Mamă. nu face nimic. Daria îi sparge pe toți, când eu le dau hituri multe. Ăla l-am luat eu. Bă, dar lăsați-mi și mie kill-uri, frate. Ah, mă bate Barley. M-a bătut Barley. Am luat un Barley. Vezi că am lăsat acolo 2 gemuri. Bine, îl iau pe Poco și vin. Oh, nu. Mamă, am toți muriți, doar eu trebuie să am 8. Bum, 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 John Cena! Bum, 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 John Cena! Ce bine am prins stanul. Hai. Vezi, ia ăla. Lăsați-mă că iau eu 10 gemuri. Da, ține-le tu. Eu mă lupt, nu-mi pasă. John Cena! John Cena! Eu zic să nu te mai lupți, că l-ai și pe Barley și pe Poco. Și ce-mi pasă? Da, e chiar nu te mai lupta, pleacă. Că ăștia e mai greuți puțin să-i bați, Că ăștia că e mai ăștia greu. dau de sus. Și ce? Stai că mi-am pus și ultimul. Am murit unul. Uite, vor. Bine, În bă. sfârșit, win. Bă! Să-mi dai palmă în față. Player e. Am fost star player, ia! Nu cred. Bă, cum star player, frate? N-ai făcut mai nimic tot meciul. Uite pisica. O vezi, Ianis? Bă, Uite da, acolo. da. Bună, bună, rău. Deci avem un box și o Nita. O deschid prima dată. O iau pe Nita O prima deschis dată. prima oară pe Nita. Wow! Bă, Leon! Bă, Leon! Ah, Fac și eu aceeași glumă ca în primul video, Leon după o lună în vasului. da. Și aici nu pică nimic. Ca de obicei. Mi-am luat pe Jessica. Jessie. Bun. Mamă, Leon, uitați-l, avem pe Leon. Îi După o facem lună v-ați luat. upgrade. Ce avem free? După o lună de coronavirus. Nu de Bă, coronavirus, dar de... știați că De ciumă. am scris până să plec. Doi români sunt suspectați. Da. Dar clar e și în România cineva cu coronavirus. Păi se putea altfel vin. Băieți, ăsta a fost episodul nostru de azi. Mă, deja așa de Dați și voi un like acolo. Eu am fost Ianis, ne vedem data viitoare. Pa, pa!